aici în spital 24 de ani. Cu bune, cu rele adunate, cu țipete, cu urlete, cu lipsuri, cu alergături, cu un colectiv, cu o gardă colectiv, care îți lasă o amprentă acolo bine pusă. Când faci o manevră de resuscitare pe un copil ars și face tălocile crank ca o cutie de carton, dar absențele astea le-am făcut pentru a spune tuturor din România condițiile care sunt în acest spital. Este imposibil. Am zis la colectiv, am văzut tot ce era de văzut. Am văzut tăiați de tren, am văzut călcați de mașini de gunoi, am văzut politraume de tramvai, am văzut câte am văzut. Când am văzut colectivul, am zis, dom'le, n-am văzut nimic. Și am stat și m-am întrebat atunci, băi frate, ce se întâmplă de fapt? Toată lumea spune că avem și noi n-aveam nimic. Nimic. Ne cârpeam. Alergam, împrumutam de pe secții. Era un haos total. Și la noi, în spital, colectivul a fost, să zic, o săptămână sau două. Și am zis, dom'le, eu una personal mă complac într-o mocilă care îmi va trece și de gât și de cap, mă voi sufoca în mlaștina aia și mâl și în mizerie. Și voi spune că am trăit de pe mână pe pământul ăsta, că n-am făcut nimic. Am spus, nu se poate așa ceva. Și am început să vorbesc. Asta nu puteți nega pentru că era filmat aici. Vă rog să vă țineți mâinile acasă. Pe urmă am început să spun, la vremea respectivă se spăla în sala de operații cu detergent de vase și există filmări care le-am făcut eu personal. Auzeam colegele la sală, bă, iar n-avem betadină, bă, iar n-avem aia, bă, iar n-avem fier de la, bă, iar n-avem nu știu ce. Într-una din zile îmi vine asistenta coordonatoare și zice, auzi, fă și tu economie la tubulaturi. Eu fiind asistentă de anestezie, ce să fac, mă? Să faci economie la tubulaturi. Păi, fată, tu cu cererea asta mie? Ce economie să fac în tubulatura pentru pacient este de unică folosință? În ultimul timp, lipsa personalului și eu sunt dat afară. Lipsa materialelor, instaurarea dictaturii. Nu venea ea la 40 de ani prin competență să ocupe funcția de manager. Să mă ierte bunul Dumnezeu. Și un copil de grădiniță știe că totul e politic. De ce să ne ascundem după cireș, după copac, după deget? Întotdeauna sistemul sanitar a fost vacă de mulți a politicului. De aici s-au plătit campanii electorale, de aici s-au plătit și s-a ajuns unde s-a ajuns. Ne-am complăcut în situație. Am zis, las că merge și așa. Politicul a impus și noi am zis să las să meargă să vedem că poate se schimbă azi ceva în țara asta. Poate se schimbă mâine ceva în țara asta. Nu, în țara asta nu s-a schimbat nimic. Ce puteam eu să fac când am făcut, când
scăpam tot timpul. Băi, iar au venit pacienții, țineam plicuri cu 10 de milioane în plic. Eu. Și îi dădeam pe proces verbal colegei din post-operator. Și urlam: bă, tembelilor, nu mai coborâ să nu mai vină pace, vă instituiți ceva, faceți ceva. Hai că te trezești tu vorbind. Bă, eu nu mai răspund de valorile pacienților. Dar dumneavoastră nu vă tentau cu... Vă recunosc, sincer, cu mâna pe inima, dacă medicul cu care lucram în ziua respectivă venea și îmi dădea 10, 20, 30, 40, 50, cât considera el ca medic pentru ziua respectivă, spunea mulțumesc. Dar știi de ce spunea mulțumesc? Pentru că în ziua aia nu el a muncit, eu am muncit. Că veneau cu pacienții cu valori, nu veneau pentru noi ăștia mici. Veneau pentru medici, plicurile erau bine puse de sus. Și vedeai că scria într-un colț un A mic, ăla era anestezie, într-un colț M1, mâna întâi, M2, mâna a doua și R era rezidentul. Echipa chirurgicală. Colegii toți, majoritatea au fost de partea mea. Păi și uite că n-au ieșit. Pentru că atunci când au ieșit 3 sferturi din anestezie, a doua zi au fost puși pe listă. Și pe la colțuri, prin doctorul cu tărică, prin doctorița cu tărică, i s-a transmis: avem rezidenți o târlă, n-avem nevoie de voi, de asistenți. Nu e teamă, e lașitatea românului. Dar de ce să nu... Dar ce mai... Da, lasă dracu dacă e proastă. A, dacă face și iese ceva bun, e bine și pentru mine. Sunt nebună. Dacă nu ești cu ei și nu te complaci în mocirla lor, ori te plătește cineva ca să faci lucrul ăsta și faci pe bani grei de tot, ori ai pe cineva mare în spate care te susține și te pune să faci asta, ori ești nebun. Tăcem azi, tăcem mâine, vin din urmă copiii noștri și în loc să formăm niște copii frumoși și drepți și corecți și liberi, îi închistăm în același comunism în care am trăit noi ca și copii. Eu acum am plâns, nu ca pentru faptul că m-au dat afară, pentru dezamăgirea din suflet. Am meritat pentru că am să mă pot uita în ochii copiilor să le spun: eu n-am fost ca ei.